Salonul auto de la Geneva și-a deschis ușile pentru presă, plin de premiere și concepte atât convenționale cât și electrice. Show-ul surprinde cu 250 de exponate. În total sunt așteptați peste jumătate de milion de vizitatori. Autoexpertul Andrei Tăbuica a fost printre cei care a participat la deschiderea expoziției și ne povestește ce a văzut interesant la Geneva. Salonul auto de la Geneva e în plină desfășurare și a deschis ușile pentru presă de dimineață. Totuși, prima premieră a avut loc ieri seara la standul Opel, care a prezentat modelul Adam Rock, o versiune cu ampatament mărit și exterior de crossover creat pe baza compactei Adam. O altă noutate a salonului elvețian este hatchback-ul în trei portiere de la Cuoros, brand chinezo-israelian apărut recent pe piața auto. Acesta vine să concureze cu Volkswagen Golf, liderul segmentului C. În clasa premium, germanii și-au etalat puterile. Mercedes a venit la Geneva cu versiunea coupé a luxosului S-clase. O altă noutate la standul Mercedes este și noua clasă C, care va fi scoasă în vânzare imediat după închiderea salonului elvețian. Premieră mare și la standul BMW. Acesta a prezentat primul monovolum din istoria mărcii, seria 2 Active Tourer. Dar asta nu e tot. Această mașină este și primul automobil din gama producătorului german cu tracțiune pe puntea față. Mașinile electrice și hibride nu au lipsit nici ele, de la compactele Renault Zoe până la supercaruri cum sunt McLaren și Ferrari. Dacă acum 5 ani, în cadrul salonului auto, premierele electrice puteau fi numărate pe degete, astăzi fără ele nu se prezintă niciun producător. Mai mult, tehnologia hibridă a trecut și în autosport. Porsche a prezentat la Geneva bolidul hibrid cu care va reveni renumita cursă Le Mans. Modelul se numește 919 Hybrid. Tot în cadrul salonului de la Geneva a fost anunțată mașina anului în Europa, este Peugeot 308, pentru care au votat 58 de jurnaliști auto. Printre finaliștii ediției din acest an, cea de-a 51-a, s-au numărat vehicolele electrice Tesla S și BMW i3, precum și modelul premium Mercedes S-clase. Acest premiu este foarte important pentru Peugeot, care se află în stare de faliment. Salonul auto de la Geneva va fi deschis azi și mâine pentru presă, iar publicul va putea admira noutățile până pe 16 martie.